Bună, dragi prieteni! Acum ne jucăm 9-9. Vă spun eu, nu parcă Dăm again. hai să mai băgăm. Bună, dragi prieteni! Am revenit cu videoclipul că l-am pus pe pauză. What? Așa, deci asta poate fi. N-am net. Cred că o să-mi dea disconnect. Ia dă-l puțin. Că cred că știu să-ți fac asta. Ia, până pe aici. Deci facem schimb. Deci eu nu moare lucru. Frate, dar n-am net. Wow. Fraților, se și vede că n-am net. Nu, gata, mi-a revenit. Lădați-i vreodată ți se spart telefonul până în ăsta, până în ecran. Da. Adică gen să fie spart adânc și mie. Nu genul ăsta. Uite mă, ăla a fost spate. La mine ăsta, uite. Ia, pune mâna. Dar nu are folie. De oricum, anul viitor mi-am luat telefon și îmi fac transfer. Știi la ce mă refer? De-am zis transfer, adică ca și cum pe telefonul nou îmi pun și folie și și îmi bag toate chestiile, îmi bag conturile de pe ăsta pe ăla. Să de 25. Ok. De 15, pardon. Ce la fel. Și încă unul în spate mai sau? Iar și pe ăsta. Scârbăn. Mă buză strâmbă. Ia. Vezi că ți-am lăsat pe scaun la ușă. Bă, dar mi-a Vezi că mă duc cu eu pe din capul nou. Rămâi la Vlad. Mă tot sună, tata. Dar n-am de ce. Level 3. Dragi prieteni, să dați și voi un like și... A venit cioara, adică pisica. Băi, nu te ține, că vreau... Ai băgat pe Aha. Ba nu, da, ce? te bat. Ce frate? Că un scam de 5 lei. I-am dat de pula. Poate că și postul ăla de Sebi mi-a dat. Mă, nu. Da, ce trebuie să mai vrei și tu? Nu mai da! Așa. L-am oprit timp. Ce chestia asta? Bun, cred că e la știu.
De la nisip mișcători. Bun. Dar nu știu, habar n-am ce e. Hai să... Putem... Dar porcul mi stres! N-ai altceva mai bun de făcut decât să vii pe mine, porc. Aveți bună și plăcere. Deci la 50 de abonați. Nu batem pe tine. Ce? Ați auzit că zice prietenul meu? Batem pe tine, o facem Adică ori mă bate pe mine, ori facem live. Deci, băi, mi-a dat cu palma în față. Ce, eu nu? Nu mă te mai crede cu rozul. Ai murit. Nu! Pe cine place? Eu am pe cineva, dar e mai maricică de fel. Da. Nu mi-am aflat pe nimeni. Nici pe ei nu m-am aflat. Bă, un videoclip la mine a primit 800 de vizualizări și 10 like-uri. Ai făcut 10 like-uri. 10 la una, 14 la una. Câte like-uri ai făcut, mă? În total, stai că trebuie să și mă uit în total toate. Vai căcător. Încărcător. Da, dincolo. E. Ce-i noi ăsta? Ce faci, grasule? Grasule, iacu! Așa. Iată că îmblânzim un lup. Aoleu, dar nu 3 de alea și 3. Poți să-mi ia... Să nu mănânci cărnile care le-am adus. Știi de ce? Că vreau să-mi fac un lup. Uite, dacă vii la mine poți să-ți iei. Dar pe metalul pe aparat, nu? Metalul îl pui pe aparat. Deci, da, metalul pe aparat. Și scaunele tot pe aparat. Bun, ne ducem la porc. Aoleu! Dar unde-i pisica noastră? Pisica noastră se pare că nu e în zonă. Bă, mă întreb aici, oare stă pisica? Bun, gata, putem îmblânzi un lup. Ți-a aruncat sulița. Trecem cu a.
Mâncă. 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 Așa și ultima. Dar n-am net, frate. Bun. Mâncă și mâncă. Gata, am un loc. Mai are bătaie. Da, e. Mâncă-l. Mâncă-l, bravo, good boy. Nu! Oh! Nu, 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 nu. Fii atent aici. Deci eu iau carne cu mine. Oh. Că noaptea se apropie. Wow! Eu țin carne cu mine. Dă-i. Încă. Good boy. Câine bun. Good boy, motherfucker. Bate-te. Bate-l. Nu. Am de foară. De clipul are 12 minute. Dacă